Astea sunt brațele pe spate. Arcul dă să străpungă brațul. Asta e brațul cu șurube care trebuie tăiate ca să le scoatem brațele astea afară. E gaură prin braț. Discurile pe spate sunt uzate, ele trebuie să fie pe toată suprafața să prindă frână. Plăcuțe nu prea mai este. Și pe o parte și pe asta. Asta e celălalt braț, nu e chiar așa de rău ca și ălalt, dar e tot. Ăsta e deja rupt. Deci chiar rupt, dă să pice, dă să pice arcul ăsta prin braț, dacă te uiți. La fel e și cu discurile și plăcuțele pe spate. Mergem în față, unde astea sunt brațele și efectiv ai bucșă ieșită afară din braț. Uite aici. Deci asta e bucșă ieșită afară din braț. Așa. Plăcuțele, discurile îs, dacă te uiți, arse. Se vede suprafața cum îs arse. Efectiv plăcuță pe interior nu prea mai este. Și la fel și aici. Un pic. Uite cum se vede că îs arse. Probabil așa vezi mai bine. Aia.